prietenii mei, rândul trecut am zis că am dat galeria jos la acces Golf 1.6 MPI 5, da? Hai să vă mai explic. Scoatem prima bujie de aici, da? Ok. Am scos-o, da? Hai și la a doua. Bagi mâna pe aici. Scos fișa, da? Că ai loc, eu cred că Scos fișa, da? jos. Ți-ai făcut puțin loc. Bagi cardanica asta, da? Ia să vedem. Să meargă fără admisie? Merge, merge. A băgat-o, da? Mai departe. Dăm și pe asta la o parte. Mare grijă, asta o să cutite acolo, băi. Asta o să cadă aici.